Peste 40 de primării din județul Alba au fost acționate în instanță din cauza faptului că nu au plătit facturile pentru o carte scrisă în 2003 de Radu Gligor, un publicist de la începutul anilor 90. Mai mulți primari sunt amenințați în prezent cu executarea silită. Deși primarii l-au contactat pe autorul cărții și i-au spus că nu au comandat o asemenea carte, acesta nu le-a luat înapoi. După o perioadă, Radu Gligor le-a trimis facturi primarilor care au refuzat să le achite, astfel că s-a ajuns în instanță. Primăria Vințo de Jos a pierdut procesul și acum este amenințată cu executarea silită din cauza faptului că nu a plătit aproape 30.000 de lei. O să fac tot ce este posibil ca banii publici, banii din taxele și impozitele oamenilor să nu ajungă pe mâna hoților. Nici primăria orașului Teiuș nu a câștigat procesul cu Radu Gligor, care le cere 40.000 de lei pentru cartea în cauză. Eu nu o să plătesc această sumă, fiindcă nu am comandat nimic, nici eu și nici unul din conducerea unității noastre administrative. O parte din primărie au fost deja executate silit și li s-au luat bani din cont. Este și cazul primăriei Ciugut, căreia executorul judecătoresc i-a pus oprire pe bani. Fiind o sentință executorie și definitivă, a fost foarte simplu să o investească, să o ducă mai departe la un executor, care după aceea să o trimită la trezorerie, iar trezoreria ne-a executat pur și simplu conturile. Domnul Radu Gligor a adus cărțile, le-a lăsat la guard și au plecat. Pur și simplu ne-a dat pe factură sau pe orice alt act. Cartea scrisă de Radu Gligor a fost trimisă în mai multe exemplare la aproape toate primăriile din județul Alba. Autorul cărții nu a putut fi contactat pentru a-și exprima punctul de vedere.